Bună dimineața! Bine ați venit la al doilea eveniment pe care îl organizăm online. Se creează un microfon dintre speakerii noștri. Stai puțin că e microfonul mie. Trebuie să tai un microfon de undeva. Gata. Am tăiat microfonul de la Mihai, de la Eu ce mănânc și ne auzim cum trebuie. Gata. Bun. Tot nu e bine. Suntem la al doilea eveniment. Săptămâna trecută am avut un mega eveniment cu oameni din China, Spania, Italia, care ne-au povestit ce și cum pe la ei, ce s-a întâmplat cu industria acolo. China, bineînțeles, se află înaintea noastră și ca fus orar, dar și ca evenimente. Ei au redeschis restaurantele acolo, le-au redeschis în anumite condiții, cu anumite restricții, trebuie să respecte anumite lucruri și e foarte bine să învățăm despre ce se întâmplă acolo, cum își revin oamenii și cum își revine până la urmă un sector care este închis în proporție de, nu știu, 90%. Apropo de asta, noi am făcut anul trecut, de fapt în ianuarie, am făcut un studiu referitor la datele de anul trecut. Industria de food service în România nouă ne-a ieșit undeva la vreo 5 miliarde de euro, vreo 25 de miliarde de lei. Dacă mai punem peste asta și turismul, ajungem probabil undeva la 40 de miliarde, ceea ce înseamnă un 4% din PIB-ul României. În momentul de față redus la 5 miliarde maxim și asta o să încercăm să vedem cât din această piață de Horeca poate fi absorbită de livratori și cât pot businessurile din această industrie în această perioadă să se bazeze pe businessul venit în forma asta de delivery. Piața de delivery, la fel, noi estimasem undeva la 3,3 miliarde, 4 miliarde, pe undeva pe aici. Cu toate că acest sector practic este închis, guvernanții și cei care administrează această țară s-au gândit la un set de măsuri care, din punctul meu de vedere, nu sunt aplicabile. Practic, ele nu s-au implementat sub absolut nicio formă și nici nu știm când se vor aplica și în ce fel. Practic, vorbim de niște credite cu dobândă subvenționată pe care nimeni nu vrea să le acorde. Vorbim despre un șomaj tehnic pe care nimeni nu-l înțelege și cam aici se oprește setul de măsuri. E clar că suntem noi cu noi și trebuie să ne ajutăm. Noi vom face în continuare aceste evenimente, chiar dacă lucrurile stau cum stau și impresia este că acest sector al ospitalității e o victimă colaterală a acestei pandemii. Cred și noi personal ne găsim liniștea între oameni creativi, curajoși și în permanentă mișcare, așa cum sunt antreprenorii din ospitalitate, generatori de valoare adăugată și bogăție sufletească. Întotdeauna și în ultima perioadă vedem și pe TV și în mediul online mulțumiri medicilor, farmaciștilor, celor din retail și pe bună dreptate. Oamenii sunt niște eroi pentru că asigură niște servicii vitale până la urmă. Aș vrea în același timp să mulțumesc și livratorilor și lucrătorilor din food service. Cred că și ei duc greul alături de medici și își asumă niște riscuri foarte mari. Felicitări lor și familiilor lor.
și vouă că știți să îi țineți aproape și să îi manageriuiți. Și hai să vedem cum poate industria de food să lucreze foarte bine cu app-urile și cum putem să ducem mâncare în condiții de siguranță oamenilor acasă. Îi avem alături de noi în primul ecran pe Mihai Brenda de la eucemănânc.ro, Victor de la Glovo, Ioana de la Uber și am să-i întreb prima întrebare pentru toată lumea. Am să vă rog să faceți așa un mic status al business-ului așa cum arată el în momentul ăsta până la urmă. Adică trăim o situație excepțională și bănuiesc că aveți niște KPI la care vă uitați din jumătate în jumătate de oră. Și cât puteți să share-uiți cu noi, vă rugăm, spuneți-ne cam care e statusul, cum se vede de la noi. Ioana, te rog. Platformă în ceea ce privește numărul de livratori din România și în zilele astea lucrăm foarte aproape de colegii noștri de la Rights pentru a putea fi siguri că avem toți curierii de care avem nevoie în condiții de siguranță pe drumuri pentru a putea să satisfacă cererea crescută din partea publicului. În momentul de față ne uităm la cum stăm aproape de curieri, restaurante și de utilizatorii noștri printr-o gamă largă de măsuri, de la a fi sigur că poate să livreze în siguranță. Am învățat din ce se întâmplă în toată Europa de Vest, căci Uber Eats și Uber sunt prezenți în majoritatea statelor din Europa și să stăm aproape de restaurante, să le înțelegem nevoile și cum le putem ajuta, de la nevoile unui restaurant mic, care sunt destul de diferite de nevoile lanțurilor mari de restaurante sau ale mall-urilor. Business-ul crește și lucrăm să fim siguri că putem să livrăm toate mesele către noștri. Crește, Ioana? Creșterile sunt foarte mari, sunt double digits în momentul de față, liniștit, peste toate sectoarele. 30%, 50%, 100%? Dă-ne un ordin de mărime măcar. Peste 50%. Peste 50%. Bravo. Victor, cum e la tine? Mulțumesc frumos, Ioana. Bună dimineața. La noi e puțin mai complicat, să zicem, decât la Uber, pentru că suntem mult mai multe orașe. Nu la fel ca Foodpanda, de exemplu, dar e destul de complicat să gestionezi activitatea în 14 orașe. Cred că cel mai important acum, evident, curierii care trebuie să livreze în cele mai bune condiții pentru ei și pentru clienți. Și pe partea asta, cumva și noi la început, cred că am luat niște măsuri, acum am luat statul, în sensul că am dat niște recomandări. Vă rugăm purtați mănuși, vă rugăm purtați măști, vă rugăm stați la 1 metru distanță de ceilalți livratori și alte măsuri de genul. După cum am văzut și când statul a dat recomandări, oamenii nu prea le-au ascultat și noi când am dat recomandări, nu le-au ascultat tot timpul, ceea ce înseamnă că trebuie să luăm probabil niște acțiuni puțin mai spre obligatoriu, nu spre recomandare, ceea ce deja ne-am apucat să facem din weekend. Adică nu e în niciun caz o chestie cu care putem să ne jucăm în momentul ăsta și cu siguranță curierii noștri să înțeleagă că partea asta de safety este cea mai importantă în momentul ăsta. Problema cea mai mare pe care am văzut în momentul ăsta este să procurăm efectiv materialele pentru safety. Adică măști, mănuși, chestii de genul, că efectiv nu mai există în piață. Adică să cumperi și cumva și cu un preț normal. Adică
o mască medicinală până acum o lună, să zicem, era 50 de bani, acum este 5 lei. Și masca respectivă trebuie schimbată o dată la câteva ore. Adică trebuie să cumpărăm zeci de mii de măști ca să fie ok, ceea ce pune presiune foarte, foarte mare din punct de vedere financiar. Și pe lângă asta, pur și simplu să le găsești este foarte complicat. Dar ne adaptăm, găsim, cumpărăm, le împărțim de fiecare dată când business-ul crește, scade, cu cât ați crescut? Business-ul la început a avut un mic șoc și nu neapărat că n-am putut noi să livrăm, că am putut să livrăm fără niciun fel de problemă. Cred că pur și simplu a fost un comportament în care oamenii și-au făcut stocuri foarte mari din supermarket și atunci partea de delivery a scăzut puțin. Noi având și supermarketul, am compensat foarte mult pe partea respectivă de supermarket. Problema nu e neapărat că nu puteam noi să livrăm, pur și simplu era un haos atât de mare în partea de groceries cum noi, încât nu aveam cum să ținem store-ul deschis tot timpul. Erau sute de oameni în magazin, stocurile se terminau imediat și acolo am avut o mică problemă. Acum vedem că începe să ne revenim. Deja am ajuns la volumele pe care le aveam înainte. Creștere de 50% n-am avut. Nu am văzut-o venind și nu știu exact cum alte platforme au putut să crească cu 50%, dar în cazul de valori, noi suntem în cazul vostru, livrarea de food e, bănuiesc, mai mică decât partea de grocery, nu? Nu, e mult mai mare. E mult mai mare. Partea de groceries are undeva în 15-20%, restul este, food și o parte de non-food. Cea mai mare problemă pe food a fost faptul că foarte multe restaurante au fost închise. Și oricât de mult am încercat de fapt, asta a fost cel mai complicat în perioada asta, să încercăm să stăm cu restaurantele să rămână deschise. Mă bucur foarte tare că ai abordat partea asta de safety, pentru că mai ales de la voi a ieșit acea poză care tot a circulat cu coada de la Cluj. În momentul de față, consumatorul nu mai e interesat de timp de livrare, ci e interesat de siguranță. Și bine că fix a doua zi, noi am ieșit pe postările respective și, de fapt, imediat a doua zi am schimbat complet procesul, în special la restaurantul respectiv și numai, adică le-am impus tuturor partenerilor să aibă zone foarte clare delimitate pentru curieri, la distanță, să fie oarecare ordine. Și ei trebuie să ne ajute să păstreze acea ordine în fața restaurantului. Sute de notificări au fost trimise către curieri, către restaurante cu condițiile de siguranță pe modelul de recomandare. Cred că nu doar noi, cred că toată lumea din industrie în momentul ăsta ar trebui să fie pe modelul de obligatoriu. Și cine nu respectă nu are cum să livreze în perioada asta. Referitor la poza respectivă, problema a fost că noi personal n-am livrat de la Mai e loc de creștere din punctul tău de vedere, mai e loc de creștere. Eu sunt de profesie om de marketing și în momentul de față simt nevoia unei campanii la consumator să-i spun că mâncarea pe care o comandă e cum trebuie și se livrează în condiții de safety și mâncarea e făcută safety și așa mai departe. E clar că nu poți să cer unui restaurant mic să facă o campanie de safety decât prin canalele lui în comunitatea lui. Voi, care sunteți la nivel național și internațional și așa mai departe, vă gândiți, aveți în plan ceva marketing în perioada asta? Adică reușim să facem una la mână și doi la mână, e necesar sau pur și simplu nu putem să absorbim toată cererea care există în momentul ăsta? Cu siguranță e necesar și, cum ziceam puțin mai devreme, nu doar noi, Glovo sau oricine ar trebui sau fiecare individual să impună anumite măsuri.
de recomandare, în momentul ăsta toate platformele trebuie să impună măsuri obligatorii pentru curieri și pentru restaurante, pentru safety. Adică dacă nu ne apucăm din toate părțile, să zicem, către curieri sau pentru toată lumea care e implicată în zona de delivery în momentul ăsta, cum trebuie livrat, cum trebuie ambalat, cum trebuie gestionată situația în fața restaurantelor în momentul în care este o cerere foarte mare și sunt foarte mulți curieri, cu siguranță consumatorul nu o să aibă încredere. Și până la urmă toți avem de suferit și cel mai mult o să aibă de suferit restaurantele, pentru că nu o să aibă volumele necesare astfel încât să supraviețuiască în această perioadă. Ceea ce ne până la urmă asta cred că ne dorim și cred că toată lumea dorește partea asta, să ajute restaurantele să rămână în picioare, având în vedere că multe din ele și-au pierdut vânzările cu 100%. Cum îi sprijiniți concret? Zi-mi 1, 2, 3 chestii ca să ei totuși în continuare să livreze. Le-am trimis o prioritate food-ul în fața lui Kaufland sau habar n-am, nu știu, altă. Nu, din punct de vedere curier, noi putem ajuta. Din a avea curier și a putea livra rapid, n-am avut neapărat o problemă. Bine, acum aș bate joc universul de noi și a început să ningă. Dar până o să ieri. Fie mai rău înainte să ne fie mai bine, Victor. Da, cu siguranță. N-am avut o problemă în a livra și a livra rapid până azi, să vedem cum o să fie. Ce le-am împins în principiu restaurantelor este cum am încercat să le explicăm cum să-și facă meniu. Dacă păstrează același meniu pe care îl aveau in-store, nu o să poată să facă doar delivery, pentru că business-ul de delivery este un business adiacent unui restaurant. Dacă lucrezi doar pentru delivery, tot ce înseamnă unit economics în unui restaurant se schimbă complet. Dacă păstrezi același meniu, aceleași produse de o anumită profitabilitate, nu are cum să funcționeze la fel. Și de asta încercăm să stăm unul câte unul, să încercăm să le explicăm cum funcționează un anumit tip de produse, doar anumite produse care se pot găti foarte ușor, foarte rapid, cu un anumit tip de ingrediente, astfel încât fiecare să poată să-și păstreze restaurantul într-o linie de plutire măcar. Pentru că toată criza asta probabil că următoarele 3 luni. Victor, te-am ținut un picuț mai mult pentru că știu că trebuie să ieși la un moment dat. Dacă poți să mai rămâi cu noi, te mai băgăm. Da? Merg mai departe la Mihai cu status. Zine, cum e? Eu ce mănânc? Bună dimineața. Ne auzim cumva dublu de la tine. Nu știu, o să... Trebuie să opresc un pic microfonul de la tine pentru că face microfonie și nu știu de ce. Poate dacă treci pe un alt device sau te duci într-o altă cameră. Ia să vedem acum. E ceva, trebuie să schimbi device. Poți să intri de pe telefon. Da? Te scoți și îți trimit invite din nou. Alexandru. Salut! Ce faceți? Noi, să știți că noi vedem exact mijlocul dintre voi. Adică bine. Ce faceți? Cum e Foodpanda în perioada asta? Dă-ne un status. Deci eu sunt Alex, marketing managerul de la Foodpanda și colegul meu este Silviu, Head of Ops. Noi am avut o poveste destul de similară cu cei de la Glovo. Noi în prima parte a lunii, într-adevăr, am înregistrat creșteri destul de bune. Vorbim de 10-20%, dar odată ce a venit COVID-ul, într-adevăr am simțit și noi o scurtă contractare a business-ului. Cumva, datorită închiderii restaurantelor, nu pot să zic că neapărat au scăzut numărul de comenzi, cât s-au redistribuit la restaurantele care au rămas deschise. Ok. Focusul în momentul de față este pe trust, pe încredere și am luat deja măsuri cu livratorii, astfel încât să livrăm în condiții de maximă igienă, dar colegul meu poate să vedea mai multe detalii.
Iar cu restaurantele, practic, noi ca să încurajăm cererea pentru restaurantele care au rămas deschise, am dat livrare gratuită până la finalul lunii. Ok. Asta o să-i ajute, Alexandru? Păi ar trebui să-i ajute, având în vedere că scade costul pentru consumatorul final. Da. Gândește că livrarea putea să fluctueze, nu știu, de la 4 lei până la 10 lei. Și, nu știu, la o comandă de 15 lei, să zicem, dacă nu mai ai 10 lei taxă de livrare, schimbă total jocul. Deci asta a fost primul efort pe care l-am făcut din bugetul de marketing, să dăm livrare gratuită. Eu cumva asta este un fel de, și o înțeleg ca un fel de campanie la consumator și asta este foarte bună pentru că e clar menită să crească vânzările, să crească cererea. Vânzările au crescut pentru restaurantele care au rămas deschise. Asta e clar, pentru că gândește că avem aproximativ același volum de comenzi, dar redistribuite la mult mai puține restaurante. Asta înseamnă că restaurantele care au rămas deschise au de câștigat. Dă-mi un procent, câte au rămas deschise în perioada asta la voi în platformă? Deci îți dai seama că este un haos și o învălmășeală totală, dar pot să zic că s-au închis aproximativ 30% săptămâna trecută. Deci vorbim de toate restaurantele din mall-uri, plus restaurantele care aveau dine-in, dar au ales să nu rămână deschiși, să intre în șomaj tehnic. 30% din start s-au dus. În prezent lucram cu 2300 de restaurante în 25 de orașe. Asta e o primă fază. Acum, multe restaurante pot alege să redeschidă. Nu este o măsură fatală sau definitivă. Încă ownerii de restaurante, cel puțin restaurante mici, încă sunt într-o zonă de incertitudine în care își dau seama dacă vor pivota și vor încerca această nouă linie de business sau vor aștepta până când se termină starea de urgență. Am înțeles. Iar în materie... Aveți probleme cu livrările? Adică aveți suficienți oameni pe teren? Cum simțiți aici în partea asta? Nu avem probleme cu livrările din punctul ăsta de vedere. Avem suficienți oameni foarte bine pregătiți din punct de vedere safety, cu echipamentul de care au nevoie, cu măști, mănuși, geluri dezinfectante, proceduri de diferite feluri de safety, de igienizare a agenților. De asemenea, am blocat tot ce înseamnă zone de carantină clar delimitate de către autorități, tot ce înseamnă spital de boli infecțioase, spitale județene, spitale care au trecut în etapa 3 să deservească diferite cazuri, așa cum au indicat autoritățile. Și nu în ultimul rând, ca să cumva să încurajăm și să motivăm și mai mult flota, am ales să plătim substanțial mai mult livratorii, având în vedere că sunt una dintre categoriile de angajați care sunt foarte multe riscuri în perioada asta, interacționând cu toate entitățile astea. Ok. Mihai, mulțumesc frumos. Mergem mai departe la Mihai, la Eu ce mănânc. Dă-ne un status, cum e la voi? Da, bună dimineața. Noi ne inventăm și reinventăm. Deci, problema asta cu sunetul de acum. Da, anul trecut am avut un an în care am explodat și pe orizontală și pe verticală. Asta ne-am propus. Am adus niște feature-uri noi în aplicație, cum e comanda de grup. Numai ce am apucat să o lansăm, ca să nu mai existe grupuri acum. Da. Nu. Păi, nevasta acasă și copilul și tot facem grup. Da, ăsta e un subiect pe care ne focusăm acum. Încercăm să creăm un alt fel de grup și un alt fel de approach pe subiectul ăsta. Măsurile pe care le-am luat... Au crescut comenzile, numărul de comenzi a crescut? Nu, a crescut. Au crescut comenzile. Din de mărime, zi-ne așa, să ne facem o idee, 10, 50, 100%? N-am crescut cu 50%. Noi ne bazăm pe corporate cumva și putem să... Este peste 10%, deci e și la noi cu 2. Aveți livratori, adică aveți probleme de personal în perioada asta? Nu, probleme de personal am avut înainte de perioada asta, pentru că atunci când am crescut a trebuit repede să acoperim nevoia asta pe 19 orașe. Acum am stabilizat și cred că am și
devenit conform foarte repede. Am introdus și în aplicație un feature de non-contact, livrare non-contact. Am reușit să-i utilăm, să-i echipăm pe curieri cu toate cele necesare, măști, mănuși și dezinfectanți. Cred că e foarte important să credibilizăm. Acolo mergem și noi acum, să credibilizăm soluția aceasta. E vorba de educație. Piața se educă acum și toți cei de aici participăm la educația asta. Uite, din păcate, suntem forțați să educăm mai repede. Dar e foarte important cum o facem acum. E o bază pentru ce o să fie de acum încolo piața asta de food delivery. În același timp și noi ne uităm spre grocery, să avem cămara, eu ce mănânc, unde vrem să punem depozite alimentare, de fapt le avem deja și încercăm să aducem produse complementare pentru cei de acasă. Cam asta e la noi. Restaurantele, în schimb, s-au închis o parte din ele cu gândul că vor să redeschidă după ce își fac analizele, să deschidă doar partea de livrare. Dar în același timp au apărut foarte multe solicitări noi. Se reinventează o grămadă de jucători de evenimente sau hoteluri care vor să intre pe piața asta. Cam asta e statusul sau așa percepem noi piața restaurantelor. Oana, cum e la takeaway? Momentan este bine. Ne focusăm foarte mult pe a transmite atât restaurantelor cât și clienților să opteze pentru o metodă de livrare contactless. Practic, dacă un client alege o astfel de metodă de plată, comanda lui va fi livrată fără să aibă contact fizic cu livratorul. Curierul va pune geanta de livrare în fața ușii, va suna la sonerie, se va da câțiva pași în spate, iar clientul va deschide ușa, va lua comanda din geanta termică și într-un mod sigur va fi livrată comanda respectivă. Respectă oamenii, respectă livratorii treaba asta? Da, livratorii sunt instruiți zilnic cu privire la această metodă și inclusiv orice adaptare la situație mai are loc pe parcurs. Este important și clienții să respecte această metodă. Ați observat, sunt mulți oameni care încă se plimbă în voie afară, așadar sunt multe situații în care, clienții optează pentru o plată cash, dar în continuare reiterăm importanța plăților online, plăților cu cardul, astfel încât contactul între oameni să fie cât mai redus. Aveți livratori pe stradă acum? Aveți probleme de personal? Nu, pe partea de livratori suntem bine, nu avem niciun deficit, ba din contră, am primit foarte multe mail-uri și propuneri de la diverse firme care se ocupă strict pe partea de livrare sau care au mașini și care doresc să își ofere flota pentru livrări, dar în momentul de față suntem ok. Bravo. Cu cât ați crescut? 70-80%? E greu de oferit o cifră exactă pentru că toată situația este foarte dinamică. Avem și noi restaurante care, bineînțeles, s-au închis, s-au retras deoarece le este frică, au concediat personalul, dar totodată avem foarte multe restaurante care doresc să intre pe platformă. Așadar, situația fluctuează foarte mult. Creșterea este în continuare, este o creștere organică și așteptăm să vedem cum evoluează situația. Mersi mult. Mersi, revenim. Sabin. Da, bună ziua. Bună ziua, ownerul de la Vuxing și Fuda. Spune-ne, tu îți faci și livrare singur, dar ești în agregator, din câte știu, sau nu ești în agregator? Da, mă auziți înainte de toate? Super, salutare tuturor. Salut. Da, după cum probabil mulți știți, noi avem un business care acoperă toate segmentele, de la achiziție, producție și livrare. Dar în paralel lucrăm și cu agregatorii, respectiv Foodpanda și Glovo, să zic așa, cele mai mari felii. Situația la mine în business-ul meu stă un pic diferit, în sensul că
datorită situației în care ne aflăm, am fost nevoit să închid unitățile din mall, fapt pentru care a rezultat o disponibilizare masivă de oameni și ceea ce vizez acum, vizez o consolidare prin restrângere. Livrăm în tot Bucureștiul cu cele două branduri Wusing, mâncare chinezească și Fuda. La nivel de impact, din păcate, noi am avut o scădere mai timpurie, să zic așa, prin prisma faptului că clienții au asociat virusul cu China, Wusing cu China și și-au pus vis-a-vis de materie primă și toate cele. E dreptul fiecăruia să aleagă modul în care se protejează, dar asta a fost situația la noi. În schimb, de câteva zile bune, avem o creștere de aproximativ 20% pe delivery, respectiv pe Vux. Se pare că s-au mai calmat spiritele. Și provocarea mare pe care o am acum, sau am două mari provocări, vin din soluția pe care trebuie să o găsesc pentru oamenii care au rămas în afara echipei, dat fiind faptul că am restrâns activitatea, cât și cum o să mă bat cu mall-urile pe românește, pentru că am închis mall-urile ca o decizie de business din dorința de a stopa pierderea. Înțeles. Ce-ți merge mai bine? Livrarea pe care o faci tu singur sau livrarea prin agregator? Și. Monitorizez asta zilnic. Deci sunt creșteri pe ambele canale, și pe call center, și pe site-urile proprii, dar și pe canalele cu agregatori. Okay. Jerry, mersi mult, Sabin. Ne revenim. Două secunde. La fel ca și ceilalți, am implementat și noi procedurile safe, așa pe scurt. Cred că livratorii sunt interesați să respecte, pentru că există această frică naturală. Deci, pe lângă respectarea unei proceduri doar că a propus-o compania, e siguranța fiecăruia în joc. Am stat de vorbă cu fiecare, le-am spus, au fost livratori care au ales să rămână acasă, le-am respectat poziția, pentru că toți suntem oameni egali și, în primul rând, e siguranța individuală cât și a familiei. Dar avem echipă cu care să facem treabă în continuare, oameni care au ales să vină la muncă. Doamne ajută. Jerry, cum e la tine? În primul rând, eu m-aș vrea să spun bună dimineața tuturor. M-aș vrea să spun I love you all. Stay safe. Sabine, I love you, by the way. Okay? Guys, băi, eu, pentru voi care nu mă cunoașteți, eu sunt de aici de 27 de ani și iartă-mă că de fapt fac niște promovare, publicitate total fără rușine. Uite, Jerry's Pizza, I got my Jerry's Pizza cup. Guys, it's gonna be okay. Da? Noi am fost prin asta acum 10 ani de zile. Ok, e o criză puțin altfel. Adică e mult mai brusc. Da? Ok, dar uneori lucrurile brusc ne ajută să mergem mai departe. Ok? So hai să începem cu un optimism great. Bun, acum hai să discutăm despre realități. Da? Realități sunt următor. Da? De la începutul criză, sigur, toată lucrul s-a dus în jos. O să vorbesc eu puțin pentru voi care sunteți aici, atât despre Jerry's Pizza și despre ce noi am făcut în Hora. Okay? Și voi care sunteți în Hora, bravo, felicitări, I'm glad you're all with us. Voi care nu sunteți în Hora, vă rog să veniți că o să vedeți ce a făcut Hora în criza aceasta. So, bineînțeles, a fost o scădere, sau e o scădere și o scădere în continuare. Cei care a zis că există o creștere, exact, cred că a fost Alexandru de la Food Panda, foarte multă... Și Ioana de la Uber. Jerry, la mine e o creștere, dar nu față de anul trecut, față de
ce s-a întâmplat începând cu finalul lui ianuarie, pentru că eu am scăzut. Deci sunt pe un trend crescător, dar nu înseamnă că sunt peste anul trecut. Dar Sabin, permiți mie, da? Ce am vrut să spun, exact ce a punctat Alexandru, e cu atât de multe alte companiile care s-au închis, bineînțeles, consumul s-a dus spre cei care sunt deschis. Ok? Eu nu evit să spun că, de fapt, noi am avut o scădere, dar era o scădere obișnuită și normală. Da? De la pornirea crizei, oamenii au început să cheltuiesc banii în supermarketuri ca să faci proviziile. Da? A doua lucrurile ce s-a întâmplat, oamenii au fost transmisi acasă, s-a schimbat obiceiurile de consum. Practic, dacă în februarie noi mergeam la birou, la servici, eram cu colegi, sunam și noi pentru o mâncare, pentru ceva livrat, pentru o pizza și împărtășim acolo la birou. Practic, acum eu stau acasă cu copii și, de fapt, ciugălesc un sandwich sau niște stixuri. Sau comanzi la un chinezesc. Sabin, hai, noi știm ce s-a întâmplat, ok? S-a schimbat obiceiurile de consum. S-a rupt puțin acolo în timpul zilei și a fost o scădere pe timpul zilei. După acesta, mai avem și noi faptul că oameni sunt speriați. Let's be honest, ok? Oameni sunt speriați de joburile lor, nu știi, și eu vorbesc și în companiile mari, care nu au fost afectat specific cum a fost industria Horeca. Da? Adică ei vor să știe ce urmează să se întâmple. Că de fapt, cred că noi toți cam așteptam scânteia aceasta de criză. Încă o dată în România, toată lumea vedea că iarăși creștea bule imobiliare, era iarăși situație cu presiune de pe salarii. Da? Și de atunci, noi care am fost în 2008, da? Sau 2009-2010, cam simțea același lucru și cam așteptam un scântei. Guys, cred că a venit scânteia, da? Și de fapt trecem și perioada asta de sănătate, dar va fi o perioadă dificilă pentru România, da? Pentru economia globală. Deja World Bank a zis, au coborât așteptările pentru creștere globală la 0%. So guys, get used to it. 2020 is just going to be a flat, dacă ai noroc, going to be a flat line. Okay? Dar din partea frumoasă al unui flat line e că de fapt poți să crești din aia. Okay? Ce noi am făcut ca să asigurăm angajați business-ul? Practic noi în momentul de față ne interesează business continuation. Acum vorbesc puțin despre situația cu Hora. Practic, Hora a ajutat cu închidere, cu idei de a închid restaurante, închid mall-urile. E important în momentul de față pentru toată lumea să self-quarantine. But what can we do pentru angajații noștri, da, sau partenerii noștri, sau clienții noștri? Da, la Jerry's Pizza, noi am implementat delivery fără contact. Practic, oricare client pot să sun, pot să comandă online, pot să plătesc online, da? Vine livratorul, el are o cutie în plus pe care el așează jos în fața la ușă, el așează comande în fața la client, apasă sunărie, ia un pas, două pase înapoi, așteaptă clientul să ies, da? Noi și livrăm cutia aia goală acolo, acum e al clientului, dar practic el rămâne acolo să confirm că tot e ok cu clientul. Ok. Jerry, până la urmă, hai să revenim la niște chestii un pic concrete. A crescut sau a scăzut business-ul? Florin, eu am învățat ceva în viața mea, da? Nu se întreabă o doamnă niciodată ce vârstă are și nu întreabă un bărbat niciodată câți bani face. Da? Dar nu te-am întrebat câți bani face. Te-am întrebat dacă au crescut numărul de comenzi. Nu a crescut. Ți-am spus din start că noi am avut o scădere. Ai probleme cu livratorii? Ai tot ce trebuie pe partea asta? E culmea. Știi care e situația? Practic, watch out what you wish for. Da? Ai grijă la ce cer. Da? Noi, de fapt, aveam grijă. Băi, nu mai găsim angajați. Băi, acum avem un accident. Da? Și ne așteptăm și noi o claritate din partea statului, da?
ce măsuri le putem să facem în mod responsabil, da? pentru angajați. Da? Că de fapt, încă o dată, noi avem nevoie de ei, vom avea nevoie de ei. Toată lumea are nevoie de toată lumea în momentul de față. Noi împreună trebuie să mergem. Ai un pic la Sabin, pentru că trebuie să iasă. Cine trebuie să iasă? Sabin. Eu mai rămân. Sabin iese. Sabin, spune-mi, te rog, din pachetul de măsuri pentru industrie promovat de guvern, ce te ajută cel mai tare de acolo? Păi, cred că două lucruri. Ordonanța 29 prin care să pot accesa un credit care să mă ajute să depășesc POP-ul și o soluție. Crezi că băncile vor da acele credite? Să vedem, deja sunt în discuții de azi dimineața am dat niște mail-uri și aștept răspunsuri. Și șomajul tehnic m-ar ajuta foarte tare dacă ar putea plăti direct la angajat, pentru că din ce știu acum plătește angajatorul urmând să-și recupereze. Asta e modalitatea. ANOFM-ul spune că face plata în 30 de zile totuși. Da, dar mi-e greu să cred. Okay. Și va fi problem că practic pentru foarte multe companii care are un restaurant sau două, va fi un problem de cash flow. Că de fapt s-ar putea să încercăm să facem, o să vă rog să răspundeți la întrebările din pool în același timp. Încercăm joi dimineața să facem aici o întâlnire cu directorul general de la ANOFM și cu cineva din ANAF și cu cineva de la CEC sau Exim Bank, să vedem care sunt modalitățile prin care pachetul ăla de măsuri promovat la televizor poate fi pus în practică și până atunci probabil că o să avem și metodologia de aplicare. De asta întreb, Sabin, ce te-ar ajuta cel mai tare în momentul de față și mi-ai răspuns. Spune-mi în același timp dacă simți, nu știu, altceva ce poate fi făcut în perioada asta astfel încât să nu murim de tot. Adică ne-am redus până la 10% din sector, de la 25 de miliarde suntem la 5 maxim. Cred că astea sunt, deci marea majoritate a companiilor au și vor avea probleme cu cash flow și atunci o infuzie de capital este binevenită, necesară. Și nu în ultimul rând partea cu oamenii, pentru că ca fiecare dintre noi nu suntem afectați mai mult sau mai puțin și la nivelul venitului fiecăruia. Respectiv, dacă pot să găsesc o soluție pentru ca oamenii care au rămas acasă să aibă un minim venit în continuare, ăsta e un lucru extrem de important pentru mine și cred că pentru toată lumea. Sabina are dreptate aici. Practic, noi trebuie să ne asigurăm că mai rămână banii în piață, da? Să circulă, că dacă tot încep să îngheți, da? Atunci criza post-criza COVID va fi și mai crunt. Da? Aici sunt de acord. Se simte foarte mult, o să se simtă foarte mult pe termen lung. Vă ziceam că noi avem o creștere și este normal. Avem restaurante care au creștere de 700%, și care au ales să rămână deschise. Avem restaurante care și-au adus oameni puși înainte în șomaj tehnic pentru că aveau comenzi. Și cred că în perioada următoare, trebuie să vorbim ca industrie cum putem să facem trecerea către consumul online, comenzile online, cum putem să educăm consumatorul. Noi, de exemplu, în perioada următoare o să avem campanii de educație consumatorului și livrare gratuită, așa cum au și alte platforme pentru a incentiva. Ne uităm și la curier, dar realitatea e că dacă nu o să avem meniuri speciale, dacă nu găsim o modalitate să redeschidem restaurante în condiții de siguranță, pe termen lung nu o să poată să fie un consum sustenabil și din ce în ce mai mulți oameni o să se ducă înapoi spre groceries de frica faptului că nu o să aibă un cash flow în perioada post-criză, iar atunci o să fim loviți toți, și noi pe delivery și restaurantele care nu fac delivery, să se deschidă și mai mult, să-și revină și să deschidă și mai mult. Ioana, asta vreau să te întreb. Din punctul tău de vedere, cel mai important pentru restaurante acum, în această perioadă, este să-și eficientizeze meniul,
corect? Nu, este unul din punctele pe care îl pot face. Cu siguranță primul lucru este să stea în siguranță și noi lucrăm să putem să facem pick-up în siguranță de la restaurante. Trebuie să se uite la meniu și cum pot să-și eficientizeze meniul pentru zona de livrare. Ne uităm în același timp și noi, ca și companie, la cum putem menține un volum mare de vânzări pe restaurant. Și aici facem, de exemplu, livrare gratuită. Dar, nu în ultimul rând, lucrăm și cu business-urile care au probleme de cash pentru a înțelege cum putem să-i ajutăm în ajustarea plăților noastre către restaurante. În mod normal, noi plătim o dată pe săptămână, ceea ce oricum este un ajutor. Dar ne uităm caz la caz să eficientizăm asta pentru a ne asigura că au cash și poate să continue să... Deci voi faceți plăți o dată pe săptămână, da? Da, noi facem plăți o dată pe săptămână. Agregatorilor, da. Majoritatea nu fac asta, dar noi facem o dată pe săptămână și ne uităm inclusiv la posibilitatea de a crește. Mulțumim! La revedere! Mulțumim! De a crește această frecvență, mai ales pentru jucătorii mici, este foarte important să aibă cash suficient. Ok, asta e un lucru bun. Cum faceți voi în momentul de față pick-up-ul și ce trebuie să facă restaurantul astfel încât să aibă un pick-up în safety? Ok, și pe partea de pick-up și pe drop-off încurajăm foarte mult contactless delivery și avem țări, în România încă nu, dar avem țări în care este mandatory. Ne uităm și în România probabil o să devină mandatory. Nu avem cash, nu încurajăm cash în niciuna din țările din Europa și nici în România în momentul de față. Ce facem pe zona de restaurante? Avem fluxuri aliniate cu restaurante partenere, fluxuri diferite. În principal devine o problemă la restaurant, poate deveni o problemă la restaurantele mai mari, unde au multe comenzi în același timp, în timp ce majoritatea restaurantelor mici au ales să-și închidă cu totul restaurantul și fac livrare. Știți, când eram eu mică și mă duceam la farmacie și livrai printr-un gemuleț, da, foarte multe din restaurantele mici au asigurat această barieră între noi adică între livratorul nostru și ei pentru a minimiza riscul. Iar da, pentru consumator facem contactless delivery. Simți în momentul de față nevoia unei campanii la client de a-l asigura că mâncarea este transportată, făcută în condiții maxime de securitate, de safety? Da, cred că în momentul de față este mai mult o educare a populației cu privire la faptul că poate să-și comande și o asigurare a unei diversități suficiente pe platformă pentru ca el să-și comande. Să fim serioși, nimeni nu o să-și comande în fiecare zi de la același restaurant. Așa că trebuie să avem o dată diversitate și de asta încurajăm restaurantele mici să rămână deschise, chiar dacă cu un efectiv mai mic de oameni în bucătărie și un staff mai mic. Dar și în ideea de cât de ușor poți să-ți comanzi. România este încă o țară care are penetrare mică a pieței de livrare de mâncare. Dacă ne uităm la țări precum UK, penetrarea trece de 60%. Adică 60% din populația comanda ce obțin odată. La noi numerele sunt mult mai mici și în zona de urban, nu vorbim de România în general. Ok. Alexandru, Foodpanda, cum e la voi cu asta, cu cash-ul? Cum faceți plățile către restaurante? Ei au foarte mare nevoie de cash acum să-și plătească furnizorii, să-și plătească chiriile, angajații și așa mai departe. Ne-am aliniat și noi în sensul ăsta. În momentul de față tot așa facem de contul la săptămână sau în cel mai rău caz la 2 săptămâni, dar la săptămână cred că e noua normă. De asemenea, am implementat și noi contul de delivery. Este setarea by default în aplicații. Noi am pivotat destul de rapid săptămâna trecută, undeva pe miercuri, joi aveam contacte de delivery în care lăsai mesaj livratorului să-ți lase comanda la ușă. Acum a fost făcut update și pe web și pe Android și pe iOS, în care noul standard de delivery este contactless. Adică dacă vrei să ai contact cu livratorul, trebuie să debiți contactless delivery. Exact. În materie de cash, noi cred că reprezintă o pondere destul de mare din comenzi.
Ce am făcut ca să încurajăm chestia asta? Am dat foarte multe comunicări în CRM, adică newsletter, prin-app, postare pe Facebook, push notification, în care încurajăm oamenii să comande cu plata cu cardul și de asemenea toate voucherele pe care le-am dat au fost exclusiv cu plata online, ca să efectiv să schimbăm comportamentul consumatorului, să se ducă către online. Am încercat să ne schimbăm, pentru că e foarte greu să reduci populația urbană din 25 de orașe deodată. Ok. Da, Dar ați considerat dezactivarea cash-ului? Uber a făcut asta în toată Western Europe. Este o discuție foarte complexă. S-ar putea face treptat. Gândește-te că în București și Cluj sunt orașe ceva mai dezvoltate, unde, să zicem, chestia asta ar putea să meargă. Dar ce faci cu toate celelalte orașe din provincie unde încă este o piață de cash? Acum, întrebarea este, ești acolo pentru consumator sau pur și simplu îi dai o singură opțiune cu cardul? Discuția e împărțită. Dacă am putea, îți dai seama că am renunțat complet la cash pentru sănătate. Oamenii din restaurante spun așa: livrarea gratuită e o promoție pe care o faceți voi la consumator, astfel încât ei să comande mai mult de la voi. Ce faceți efectiv pentru a reduce costul restaurantului în momentul de față cu food delivery, având în vedere faptul că ei depind în momentul de față 100% de voi? Adică cei care nu au forță proprie de distribuție, așa cum e Sabin, de exemplu, și care poate să jongleze de la unul la altul, ceilalți în momentul de față sunt 100% pe voi. Ok, ce am mai putea gândi atât dintr-o parte, adică atât din partea restaurantului, cât și din partea voastră, astfel încât costul lui cu livrarea să fie mai mic? Păi, realist, costurile cu livrarea au crescut pentru noi. Dacă stai și te gândești toate măsurile pe care ar trebui să le luăm acum în materie de măști, mânuși, geluri igienizante, costurile cu livrarea efectiv au crescut, iar noi încercăm să nu se resimte chestia asta din partea restaurantelor. Deci cumva ne-am asumat noi toate costurile astea care au crescut pe partea de delivery. Acum, ce mai facem, care într-adevăr este un ajutor pentru restaurant, este toată partea de vouchering și de subvenții pe care încercăm să o facem controlat, astfel încât să ajutăm uniform piața. Ok. Ioana, bine, aici sunt curios, industria. Au crescut foarte mult costurile și au crescut costurile cu livrarea, au crescut costurile din punct de vedere, până la urmă, și toate campaniile de free delivery pe care le facem sunt pentru a educa piața și de asta cred că e important să le facem într-un mod conștient, targetat către consumatorii care nu au mai comandat, să învățăm să comande, să învățăm că e ușor să comande. Și nu sunt neapărat pentru a aduce comenzi către noi, căci sincer, sau către o anumită platformă. Sincer, dacă comandați de la mine și altă dată de pe altă platformă, per total, restaurantele noastre cresc. Dar ce mai facem noi? Vă spuneam de partea de plăți. Încercăm să facem plățile cu termen cât mai scurt pentru a asigura cash. Este unul din lucrurile pe care le considerăm esențiale. Ce mai facem e partea de meniu. Până la urmă, modul în care putem să susținem pe termen lung acest approach cu costuri crescute din partea noastră e prin a crește basketul atât pentru noi cât și pentru restaurante și e modul cel mai bun în care putem să ajutăm restaurantele să crească, să aibă meniuri care să fie fit for delivery și să-i ajutăm să aibă comenzi consistente, cu fiecare comandă să aibă un inflow de cash mai mare. Mulțumesc. Mihai, cum e la voi? Cum faceți cu cash-ul? Când și cum plătiți? Noi de la început ne-am poziționat altfel decât piața. De la început am plătit la o săptămână. Iar acum simțim nevoia să o facem și mai des și luăm în calcul să o facem de 2 ori pe săptămână. Evident că e o măsură de precauție și pentru noi.
dar ajută și restaurantele. Adică nu știi ce se poate întâmpla mâine și ce restaurant se închide și nu mai poți să-ți iei banii. E bine să faci facturile mai des și să poți să încasezi. Dar, într-adevăr, vorbim mult despre, sau am auzit educație pronunțat de mai multă lume aici. Și da, aici avem cel puțin pentru noi e un subiect delicat, partea asta cu educație și cu costul de delivery și cum ajutăm restaurantele. Eu cred că din tot ce facem noi restaurantele, voi Hora, nu facem altceva decât să îi ajutăm pe clienți să mănânce mai ușor, mai repede, le facem un serviciu. Și atunci, cine ar trebui să susțină acest serviciu? Deci ar trebui să susțin eu serviciul ăsta ca să-l ajut pe restaurant să o ducă mai bine. Pentru că în momentul de față pentru restaurant ești business critical. Adică el nu mai poate să mai servească la masă. Tu ești singura lui scăpare, ca să zic așa. În momentul ăsta, asta e situația acum. Știu, sunt de acord. Și înainte eram tot așa un ajutor, dar repet, cine beneficiază de asta? Userul. Înainte erai un ajutor, acum nu mai ești un ajutor, ești un must. Ok. Userul care stă acasă, sunt sigur că poate să plătească în plus pentru serviciul la de livrare. Nu cred că ar trebui să căutăm altundeva asta. E vorba de educație. Asta e momentul în care ar trebui să facem ordine și să reușim. Altfel, la un moment dat e o bulă din asta care tot crește și ok, poate că rămâne unul, poate că rămâne altul. N-am avut niciodată problema asta. Noi am încercat să o ținem cât se poate de fair, adică costul delivery-ului să fie susținut de către user. Ok, cu toată inflația de platforme sau de tot mai mulți jucători pe piață, a trebuit să ne adaptăm și noi și să scădem și noi prețul și să susținem acest cost. Asta spun, cred că e un moment acum în care ar trebui să ne facem calcule și noi și restaurantele și să ne uităm de fapt ce trebuie să susținem, cine beneficiază de serviciile noastre și să plătească cine trebuie. Acum mai apare o discuție aici. Câți bani vor mai fi în piață începând de acum încolo? Da. Și e clar că vine criza economică. Scuze-mă, dar te rog, intervino. Eu nu mai pot să stai închis. Și iartă-mă, Mihai, că de fapt tu o să încasezi furia mea pentru multe restaurante care nu dă doi bani că voi la agregator au costurile crescute. Tu ai sute de restaurante care urmează să închid uși, ok? Ai Maria și Mihai Popescu, care de fapt au investit tot ce au avut ei într-un mic restaurant, da? Sau un bar, sau un cafenea sau ceva, ok? Și ei acum o să pierd tot. Și voi vă interesați, băi, hai să găsim ok, nu mai punem preț pe client, găsim și... Mihai, încă o dată, iartă-mă, tu primești furia mea, nu e către tine, ok? Te rog mult de tot să înțelegi asta. Dar cred că e cineva care trebuie să spun pentru aceste 247 de oameni care acum ne uită la noi, ok? Și voi patru ați monopolizat, băi, ne crește costurile, băi, voi nici nu ați avut angajați, pe bune, da? Mulți din voi ați pus angajați pe PFA-urile, ați transmis costurile cu angajați la altcineva care plătește așa sub masă, o formă de la. Băi, acum mă simt ca Carmen Savu, da? de la Parma Food, că explodez eu așa. Asta nu, vreau doar să ai apă lângă tine, Jerry. 147 de oameni în restaurante, da? Tu trebuie să mai iau pe ei, să cer pe ei să vină aici. Să spun, guys, faptul că tu... și salut Alexandru, salut Silviu, da? De la Food Panda, guys. Mersi mult de tot că acum încăsați căsăratul de Mihai. Da. Jerry, zine la tine. De eu ce mănânc, da? Celălalt au miliarde de bani în spate, ok? Și ei mai pun birul pe oameni care au restaurantele aici. Guys, Jerry, cum facem în perioada asta? Ești marketing guru. Cum facem în perioada asta să-i facem pe oameni să comande mai des? Nu contează din agregator sau direct la restaurant. Până la urmă e o bătaie omul care stă acasă și e frică să comande la Vuxin că vine din China.
E clar că avem și o problemă peste tot, cu livratorii, cu oamenii, cu safety, dar din punctul meu de vedere, în momentul de față, industria trebuie repornită și ea nu va reporni dacă nu începem de acum. Adică atunci când o să iasă din nou la televizor cineva din guvern și o să zică gata, de astăzi puteți să mergeți pe stradă. Cum o să repornească industria asta? Cum vezi momentul ăla? Aici este o mare problemă, că de fapt eu am vorbit mai devreme despre Mihai și Mioara Popescu, da? Care ei au un contract de chirie pe care ei nu pot să ies din contractul ăla de chirie deocamdată. Exact. Forțele majore nu a fost pus și nu absolvat, da? Marie și ce am zis, Mihai și Mioara Popescu, iartă-mă, da? Au ei 1, 2, 3 angajați, care de fapt angajații aia așteaptă să văd ce face Mihai și Mioara. Și Mihai și Mioara așteaptă guvernul să vină cu, ok, asta cu șomaj tehnic 75% e pe bune? Sau iar e o capcană, ca de obicei al guvernului, îți dau în mână stângă, dar iau în mână dreaptă? Păi, nu știu, că ai adus aminte de Hora aici. Hora a fost și ea acolo la masă. Ce știi de acolo? Trebuie să vorbesc cu Dan Mischie mai degrabă, că el e în linie întâi direct cu guvernul. Da? Și încă o dată, prin mediul acesta, m-aș vrea să mulțumesc pe Dan Mischie și întreaga echipa lui Hora pentru ce a făcut pentru industria noastră și ce vor face în continuare. Scuză-mă, iar nu am putut să aștept, nu am putut să rețin. Știu că din nefericire asta o să fie pe internet, dar acum 10.000 de ani, Jerry explozând către agregator, iartă. Da? Dar, Florin, am transmis o întrebare mai devreme. Da? Noi de dimineață pe ZFA, noi am văzut că de fapt McDonald's Anglia a închis 1027 de restaurante. Da? Chiar dacă și ei au putut să livreze în continuare. Adică, chiar dacă afectează pe mine și mai mult. Eu îți spun aici public că Virgulă consider mult mai responsabil dacă noi toți agreăm sau și guvernul vine și spune guys, de mâine stop joc. O să ne afectează, dar e mult mai bine să fii afectat viu, ok? Decât întins de veci. Jerry, cei care vor să facă delivery acum, ei nu au făcut până în momentul de față. Ce le recomanzi? Dă-le 2-3 sfaturi. Păi, oameni buni, dacă totuși vreți să rămâneți deschiși și vreți să o forțați pe asta cu delivery-ul, uite, aveți grijă la astea 3 lucruri. 1, 2, 3. Florin, în momentul de față noi vorbeam despre Mihai și Mioara Popescu, da? Care au un singur... despre ăștia doi vreau să vorbim. Băi, pentru mine, oricum, ei au costurile ca să fie deschis. În momentul de față, stătând deschis, pur și simplu, ei fac un rulaj de bani. Atât. Chiar dacă mai devreme am zis că, de fapt, da, noi avem nevoie de bani în piață ca un rulaj, practic, asta și a trebuit. Dar nu e numai rulaj de bani, Jerry, e și să-și țină oamenii. Pentru că nu-și trimit oamenii acasă. Uite, Oana de la Brașov a făcut ture cu oamenii și îi cheamă câte 2-3 la muncă. Și sunt convins că pe perioada asta ea nu face niciun ban ca și owner de bistro, da? Da, dar ce noi așteptăm? Oamenii ăia pleacă cu ceva acasă. Nu, dar Florin, șomaj tehnic nu e ceva inventat astăzi. Ok? Șomaj tehnic a fost în trecut, va fi. Singura diferență acum este că, de fapt, statul spune că noi în Horeca, teoretic bazat pe certificat de stare de urgență care urmează să fie emis foarte simplu, așa spune domnul ministru de la Ministerul Economiei, bazat pe aia. I-am întrebat pe oamenii de aici care se uită la noi dacă și-au trimis oamenii în șomaj tehnic sau intenționează să o facă în perioada următoare. 65% au zis că nu. 65% a zis nu. Ce e la șomaj tehnic? Îmi pare foarte Mioara și Viorel de vocea crizei, dar nu cred că în industria noastră, Mioara și Viorel, ospătarii de la ei, câștigă foarte mult din tips și noi știm foarte bine lucrul ăsta. Șomajul tehnic se aplică la ce e pe cartea de muncă. Așa este. Dacă conduceai business-ul corect de la bun început și ai oameni pe cartea de muncă, atunci nu e niciun fel de problemă.
Nu e nimic ilegal să ai veniturile la ospătare între carte de muncă și tips. E ceva ilegal? Bineînțeles, Florin, și livratorii mei au o mare parte din veniturile lor lunari e pe tips. Da? Dar în momentul de față, noi suntem, în punctul meu de vedere, în situație în care dacă noi nu stăm acasă, noi nu rezolvăm. Guys, și noi știm foarte bine că sistemul sănătate în România nu este pregătit pentru cele 10.000 de cauzurile pe care e vehiculat pe televizor. Florin, eu înțeleg că asta e un live streaming despre Horeca. Okay? Dar vreau să transmit prin asta o cerere de responsabilitate din partea tuturor. Okay? Și noi, în următoarea perioadă, practic, noi încercăm și identificăm ce arme avem la dispoziție ca să avem business continuity. Okay? Și the thing is Uber, Glovo, ei vor fi aici. Au ei cuferele pline din state. Okay? Și business-urile local va fi susținut. Problema este că dacă Mihai și Mioara Popescu nu mai există, okay? Că plătesc ei și comisioanele peste tot și nici nu au veniturile ce au avut înainte. Că de fapt chiar din livrare nu pot să susțin. Dacă Mihai și Mioara au avut un restaurant, da? 100% din clienților nu vor trec pe livrare. Da? So, oricum ei vor fi cu veniturile redus. Acum au și ei costurile pe care nu au avut înainte. Da? Noi știm să vedem, din punctul tău de vedere, cât mai durează toată chestia asta? Când ieșim din nou pe stradă? Ai vreun estimat? Și când ieșim pe stradă, eu nu sunt un medic, dar cred că de fapt noi avem un exemplu perfect lângă noi. Da? Avem Italia. Noi de fapt ce suntem? Noi suntem 2, maxim 3 săptămâni în spate la Italia. Okay? No, guys, it's the reality. Wake up. Wake up, people. This is the reality. Business continuation e cel mai important pentru toți întreprinzători în momentul de față. Da? Asta e mesajul pe care eu m-aș vrea să transmit. Da? Mulțumim, Jerry. Este direcționat specific despre nimeni. Încă o dată, Mihai, it's not against you, Mihai, Alexandru, nu e despre tine ca persoană. Eu m-aș vrea voi și familiile voastre să fie sănătos and safe, okay? And Romania să ridic din criză care o să ne lovește toți. Da? Mihai, cum vezi? Când ieșim din asta și când ieșim, ce va fi? Cum va arăta piața? Ok, nu știm când vom ieși. A ieșit doar China până acum. Din Europa n-a ieșit nimeni și se adâncește mai mult fiecare din țările afectate. E clar că ne dorim să fim lângă restaurante. Ce e foarte clar e că, inclusiv în cazul meu, eu sunt Mihai și Mărioara, care mi-am făcut nu un restaurant, ci o platformă de comenzi online și am investit tot ce am agonisit și ce am eu în platforma asta ca să o fac mare și frumoasă. Să ajut restaurantele. Nu știu dacă am avut discuții cu restaurante în care n-am reușit să agrem un comision reciproc acceptat. Ei în momentul de față toți spun la unison că nu își permit comisioanele agregatorilor. Da, cred că noi avem cele mai mici comisioane din piață acum. Nu știu, eu nu mă pricep că nu sunt în industrie, dar eu vă pot spune ce spun ei. Da, discuția e că trebuie să ne așezăm și să construim sănătos începând de acum încolo piața asta de food delivery. Și, repet, e vorba de educație pe care trebuie să o facem, să ne educăm noi, atât în relația cu consumatorul final, dar și cum ne stabilim parteneriatele cu restaurantele, inclusiv parteneriatele cu curierii. Eu cred că problema cea mai mare, așa cum zice Jerry, e la business continuity. Și, de fapt, aici criza de sănătate încă nu e mare, sau cel puțin nu e definită, nu e evaluată. Dar criza economică, asta ne va afecta pe toți.
și pe restaurante. Cea mai mare schimbare pe care o vezi în piață, care e? După, să zicem că trece balamucul ăsta, clar toată lumea spune că va veni o criză economică. Ne vom descurca și în criza economică, dar totuși se vor schimba, e clar, foarte mult obiceiurile de consum și tiparele și modul în care mâncăm și comandăm și în care ne ducem viața. Deja s-au de vedere că va fi cel mai mare shift. Da, deja s-au schimbat obiceiurile de consum. Cum spuneam, corporatiștii stau acasă acum și învață să citească pentru că au grocery. De o soluție de să ajungă să-și facă sandwich-uri care vorbează. Eu cred că cea mai mare provocare e o comunicare foarte clară a situației, adică să ne putem face niște previziuni și asta poți să o faci doar în momentul în care ai niște informații clare. Acum nu-mi dau seama care e situația reală în România vis-a-vis de cazuri. Trebuie să vedem care e oamenilor din sănătate, specialiști în sănătate, când cred că se va stopa criza asta de sănătate, ca să ne dăm seama ce impact poate avea în mediul economic. Cred că aici e predictibilitatea, e cea mai mare provocare și cine reușește să o facă bine, reușește să reziste. Pe de altă parte e reașezarea sau redefinirea. Toți trebuie să o facem. Și cu cât ești mai flexibil și ai capacitate să faci asta, cu atât e mai bine pentru tine. Trebuie să înțelegem că chiar dacă e greu, trebuie să ne redefinim. Mulțumim mult, Mihai. Alexandru, Da. Când ieșim din asta și ce rămâne din noi? Nu știu, nu am un glob de cristal și nu pot să-mi dau seama cât va dura această criză. Eu sper să dureze cât mai puțin, dar totuși, în momentul de față, prioritatea tuturor ar trebui să fie sănătatea. Și pentru noi, ca agregatori, noi tot ce încercăm să facem acum este să dăm cumva încredere oamenilor de acasă că totuși delivery este ok și că am luat măsuri și că luăm măsuri în continuare. Trebuie să comunicăm asta, Alexandru, așa e. Să vorbesc degeaba pe asta facem în continuu de săptămâna trecută și probabil că asta vom comunica și luna asta și luna următoare. Păi să punem pe TV ceva, un spot șmecher. Nu știu dacă m-aș duce pe TV cu un spot de genă, dar cel puțin în performance marketing sigur m-aș duce. Aha, ok. Cred că pentru online, da, să ne înțeleagă toată lumea. Da. Exact. Aici nu vreau să fiu de backup, nu știu când o să treacă. Ne uităm că deocamdată n-a trecut în Europa, în China a trecut și e greu pentru restaurante. Și ce primim informații de la Uber și de la oamenii care, entitățile care lucrează în Asia pentru noi și colegii noștri, e greu. Acum, ce vreau să spun eu, și poate dau un exemplu contrar lui Jerry, dar avem foarte multe restaurante, cred că trecem de 50 cu care am stat în perioada asta și am lucrat cod la cod ce înseamnă meniu și cum putem să facem să aibă un PNL încât să fie o discuție win-win și avem oameni care, și cred că o să vedeți în curând și declarații în presă, care au adus oamenii din șomaș tehnic după ce am făcut acest exercițiu cu ei. Avem oameni care au redeschis restaurante pentru delivery, stând la masă și uitându-ne împreună la PNL-ul lor și la obiceiurile de consum și la trendurile pe care le vedem în platformă și a ajunge la un meniu și a ajunge la un comision care să ne lase atât pe noi să ne continuăm activitatea și să avem curier, pentru că, din nou, majoritatea costurilor poate vă gândiți că nu avem costuri atât de mari, dar curierii noștri în perioada următoare trebuie să aibă foarte mult suport să rămână pe stradă. Și atunci am reușit să redeschidem restaurante și mă refer aici majoritatea la restaurante mici și medii,
care acum sunt din nou online. Și vă încurajez pe toți, dacă nu ați trecut prin asta sau dacă au nevoie de consultanță, să vină la noi. Avem o echipă minunată de account managers care stau cu oamenii ăștia și încearcă să găsească soluții care sunt unice. V-am zis, la unii poate să însemne o plată mai rapidă a comisionului, la unii poate să însemne schimbarea meniului sau să însemne consolidarea într-o bucătărie a 3 puncte de livrare, decât să aibă 2 angajați în fiecare punct de livrare să aibă o bucătărie cu 4. There are ways. Doar trebuie să stăm foarte aproape unul de altul. Ce se schimbă major la comportamentul consumatorului după criza asta? O să aibă mai puțin cash. Cu siguranță majoritatea oamenilor o să aibă mai puțin cash, o să fie mult mai drămuiți. Asta înseamnă că și noi, după ce trece criza, trebuie să ne uităm la cum scădem împreună costurile pentru ca el să continue să dine out sau să comande, dine in, dar să nu neapărat să se rezume întotdeauna la gătit. Din nou, avem o populație foarte mare de oameni care trăiesc o persoană într-un household și acolo e de amintit că oricât mi se pare că e mai ușor să gătim, per total wastage-ul și costul e mai mare. Așa că trebuie să avem propuneri pentru fiecare din consumatorii care să fie pe platforma noastră, de la livrare fără costuri pentru a putea, soluții de livrare fără costuri pentru a putea, sau costuri cât mai mici pentru a putea face appealing livrarea, de la meniuri speciale, cantități mai mari. Ne uităm la, practic aveam gata de comunicare și noi opțiunea de livrare de grup și văzând ce se întâmplă în Asia. Deocamdată nu am pus-o pe platformă, dar da, o să ne uităm în viitor la a readuce opțiunea de a comanda într-un grup și ați veni mâncarea practic o cantitate mai mare cu un singur livrator. Împreună trebuie să stăm să vedem ce putem să facem după, ca să putem să servim în continuare un consumator care o să aibă un cash flow mai mic și care o să fie mult mai atent la cum îl cheltuiește. Mulțumim de tot, mult de tot. Să rămâneți să susțineți în continuare restaurantele. Mulțumim, Noi Ioana. stăm lângă ei în fiecare zi, suntem aici. Doamne ajută. Vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de noi, o grămadă de întrebări. Sper că am reușit să răspundem la multe dintre ele. Era clar că nu o să reușim o negociere online cu toți oamenii ăștia. În schimb, vă încurajez cei care aveți restaurante să îi chemați la masă, să stați de vorbă cu ei. Au soluții de afară, știu să le implementeze, au nevoie de voi pentru că au nevoie de diversitate în oferta către clienți, așa că stați la masă cu ei, negociați-vă foarte bine lucrurile, în același timp aplicați regulile pe care ei vi le transmit în ceea ce privește food safety. Pentru că acest mesaj către consumator trebuie să fie unul din partea amândurora, adică atât clienți cât și agregatori și livratori, și doar în felul ăsta vom putea ieși din perioada asta grea. Vestea bună este că la un moment dat se va termina, la un moment dat lucrurile vor reveni într-un normal, însă nu vor reveni așa cum au fost înainte. Asta este sigur. Tiparele de consum se vor schimba, oamenii, așa cum spunea și Ioana, vor avea mai puțin bani în buzunar. Trebuie să fiți pregătiți pentru perioada respectivă. Și acum, mai mult ca niciodată, când toată lumea trebuie să stea în casă, e un moment poate foarte bun să vă faceți aceste planuri. Plănuim pentru joi ora 10 o nouă întâlnire cu ANAF, cu ANEOFM, agenția care trebuie să facă plățile pentru acest șomaj tehnic, și cu cineva de la o bancă comercială să vedem cum putem să luăm și de fapt și de drept cum se implementează
tot acest set de măsuri care a fost propus pentru IMM-uri în general și pentru industria ospitalității în particular, care sunt soluțiile noastre și cum putem să ajungem la banii ăia astfel încât să rămânem în viață și după ce trece coronavirusul. Vă mulțumim încă o dată că ați fost alături de noi, mulțumim pentru mesaje și rămâneți aproape, vă anunțăm următorul eveniment. La revedere! Doamne ajută!